Te-ai întrebat vreodată dacă ceea ce îți dorești cu adevărat în carieră este și ceea ce te face cu adevărat fericit sau fericită? Când știi unde ești, când accepti locul în care te afli, de-abia atunci poți să-ți dai seama încotro te îndrepți. De-abia atunci vei ști ce anume dorești să construiești și care e fundația pe care să o faci. Poate tu îți dorești să devii data engineer, dar ai terminat litere. Te-ai informat puțin despre ceea ce înseamnă să fii data engineer, ai urmat un curs, 2 și începi să aplici. Nu va fi ușor să și găsești jobul dorit. Dacă și tu ai în minte o schimbare de carieră, începe prin a explora cu atenție ce presupune acea schimbare. Cred cu tărie în schimbări la orice vârstă, la reconversii profesionale. Face parte din mentalitatea mea de creștere sau growth mindset, cum se mai numește. Am întâlnit multe cazuri de oameni care au făcut reconversii profesionale de-a lungul timpului. Iar din discuțiile cu acești oameni, cei 2 factori cheie care au contat cu adevărat au fost motivația și perseverența. Un avantaj pentru unii dintre ei a fost că, după ce au făcut schimbarea, au descoperit că le place cu adevărat domeniul. Dar am întâlnit și cazuri în care oamenii tot nu și-au găsit locul după ce au făcut o schimbare. Au fost atrași, poate, în primul rând de bani și cam atât. De aceea cred că prin realizarea unei radiografii a drumului tău de până acum și aplicând principiile din design thinking despre care îți voi povesti în programul Schimbă Direcția, vei obține claritate și vei reuși să câștigi timp prețios. Design thinking este o metodă de rezolvare a problemelor care pune accent pe explorare și testare. Acest lucru te ajută să îți proiectezi cariera pe baza nevoilor și valorilor tale reale, dar și să explorezi și să testezi dacă este cu adevărat potrivită pentru tine înainte de a face schimbarea cu adevărat. Așa că, dacă am luat exemplu cu data engineer-ul, o să îți spun mai întâi să afli ce presupune acest rol, să intri în contact cu oameni care sunt de ceva timp în acel rol, să înțelegi cum au ajuns acolo, ce îi mulțumește și ce îi nemulțumește, care sunt provocările cu care se confruntă. În felul acesta vei arde niște etape și, așa cum spuneam mai devreme, vei câștiga timp prețios. Este vital să-ți iei timpul necesar pentru a înțelege dacă domeniul în care vrei să intri este cu adevărat potrivit pentru tine. Deci, înainte de a face pasul către o schimbare de carieră, ia-ți un moment să reflectezi asupra direcției actuale și să te asiguri că ai făcut o analiză detaliată. Doar așa vei putea merge înainte cu încredere și claritate. Ți s-a spus vreodată să îți urmezi pasiunea, dar nu ai știut exact ce înseamnă asta? Hai să vedem de ce descoperirea pasiunii e mai complicată decât pare. Vrei mai mulți bani? Nu o să spun găsește-ți pasiune, o să spun încearcă ceva, muncește, descoperă dacă îți place cu adevărat, învață astfel încât să devii expert în acea zonă. În felul acesta vei descoperi pasiunea, nu înainte. Sunt oameni, un procent mic, care știu de mici care este pasiunea lor. Un studiu de la Stanford arată că 1 din 5 tineri cu vârste cuprinse între 12 și 26 de ani știu și au claritate în ceea ce privește calea pe care vor să o urmeze. Aceștia au un talent care iese în evidență de când sunt mici și își doresc să muncească pentru a-l cultiva. 80% dintre oameni însă pornesc fără să știe cu adevărat ce îi motivează. Ți s-a întâmplat și ție ca în liceu să nu știi exact ce cale să urmezi și ai ales în funcție de ce era la modă în perioada respectivă, în funcție de ce au spus părinții sau în funcție de ce au ales prietenii tăi? Din lucrul cu clienții mei am observat că fiecare are o preferință naturală către una dintre următoarele zone: lucrul cu oameni, numere sau cuvinte. Ca să descoperi acel lucru care îți place și în care vrei să devii expert, explorează care este preferința ta naturală. De exemplu, eu am fost atrasă de mică de numere. Îmi plăcea să lucrez ore în șir la matematică sau la fizică. Observ că acest lucru se păstrează încă, pentru că nu spun niciodată nu atunci când fiul meu îmi cere ajutorul la teme la matematică sau la fizică. Ia verifică și tu. Prefer să lucrez cu oameni, numere sau cuvinte. Așa că îți spun încă o dată. Identifică zona în care ai o preferință naturală. Asta dacă nu știi efectiv ce cale să apuci. Apoi încearcă ceva. Descoperă dacă îți place cu adevărat. Învață astfel încât să devii expert în acea zonă.
Și un lucru important, chiar și când vei descoperi acel lucru care te va motiva, vor fi aspecte din munca ta care îți vor displăcea. Deci e vorba nu numai despre a descoperi ceea ce îți place, ci și despre muncă și perseverență. De ce te ajută să parcurgi acești pași pe care ți-i propun? Îți spun de ce m-ar fi ajutat pe mine. Aș fi ars mai repede niște etape. Aș fi depășit mai ușor confuzia pe care am trăit-o când am terminat facultatea, ani în care nu mă regăseam cu totul. Aș fi putut face alegerile mai repede, aș fi câștigat mai multă încredere în mine și în ceea ce simțeam. Mi-aduc și acum aminte cum mă învinovățeam că nu am aceleași abilități tehnice cum aveau anumiți colegi de muncă, fără să fiu conștientă unde excelez eu. A fost nevoie de ani buni de lucru cu mine ca să ajung în acest punct. Știi ce anume te face să te simți împlinit la locul de muncă? Dacă nu, este timpul să afli, pentru că valorile tale sunt busola care îți ghidează cariera. Ca să schimbi direcția, după ce ai făcut radiografia drumului tău profesional și ai aflat care este preferința ta naturală de a lucra cu oameni, numere sau cuvinte, hai la următorul pas. Află care sunt valorile tale. Știu că se vorbește foarte mult despre valori peste tot, dar nu sări acest pas. Valorile sunt principiile și convingerile fundamentale care îți modelează deciziile și comportamentul. Ele sunt cele care îți vor crea cele mai multe frustrări atunci când sunt încălcate. Ca să te ajut cu identificarea valorilor, găsești un template în descrierea acestui video. De asemenea, ca să-ți fie mai ușor, o să găsești în template o listă de valori pe care poți să le explorezi în identificarea valorilor tale. Nu sunt singurele, dar sunt cel mai des întâlnite. Deci, pasul 1. Identifică valorile tale. O să iau exemplu 3 dintre ele ca să-ți fie mai clar. De exemplu, autonomie. Îți place autonomia pentru că în felul acesta poți simți din plin cum îți aduci contribuția zi de zi. Și totuși, mediul de lucru este foarte strict și se face mult micromanagement. De aceea este foarte posibil să te simți constrâns și frustrat și tocmai pentru că ți se încalcă această valoare zi de zi, să nu îți placă acel loc de muncă. Poate îți place stabilitatea financiară, dar salariul tău nu a mai crescut de ceva timp, deși ai muncit zi de zi și ți-ai demonstrat valoare. Banii nu ți ajung de la o lună la alta. Și din nou, frustrări. Sau îți dorești dezvoltare continuă. Știi că poți să lucrezi din greu și totuși perspectiva de creștere nu prea există în locul în care ești. Simți că ai atins maximul. În diverse etape ale vieții noastre, personale și profesionale, aceste valori pot fi diferite. De aceea este bine să le revizuim la 3-5 ani. Să trecem la pasul 2. Pasul 2 este să reflectezi cum valorile tale sunt respectate în cariera ta actuală. Ce compromisuri faci în jobul tău actual când e vorba de valorile tale? Unde poți renegocia aceste aspecte sau compromisuri? De multe ori prima reacție este nu pot renegocia, dar această primă reacție este din frică, din neîncredere în propria persoană sau poate din dezamăgirile pe care le-ai experimentat de-a lungul timpului. De aceea cred cu tărie că nu este o formulă comună pentru fiecare și cu fiecare client intru într-un proces individualizat pentru că fiecare este într-un punct diferit și are nevoie de lucruri diferite. Unii au nevoie de role-play-uri, jocuri de rol, pentru a căpăta încredere și a avea acele discuții dificile la job. Alții reușesc cu succes să aibă discuțiile dificile, dar totuși nu obțin rezultatele dorite. Nu uitați de cele 5 locuri disponibile în programul Schimbă Direcția. Și să vedem al treilea pas. Al treilea pas este să prioritizezi valorile pentru următorii 3-5 ani. Când ai focus și claritate, va fi mai ușor să arzi etape, să devii expert în aria ta și vei reuși mult mai ușor să integrezi aceste valori în drumul tău profesional. Valorile tale sunt busola ta. Fără ele, riști să fii dus de valuri schimbărilor. Identifică-le, reflectează asupra lor și folosește-le pentru a-ți ghida drumul profesional. Dacă dorești să parcurgi următoarea etapă din programul Schimbă Direcția și să-ți identifici valorile, găsești link către template în descrierea acestui episod.
Dacă simți că ai nevoie de mai multă structură, de cineva care să te ghideze în această tranziție pentru a înlocui confuzia cu claritate, mai am încă 4 locuri disponibile pentru un program personalizat de coaching și mentorat. Scrie-mi la hello@odivu.ro. Dacă ți-a plăcut episodul de astăzi, nu uita să te abonezi și scrie-mi în comentarii care sunt valorile tale și ce te frustrează cel mai mult la locul tău de muncă. Eu sunt Raluca, Odivu Life Design și ne vedem la episodul viitor.